Bună ziua, mei, eu sunt Ionul și astăzi, împreună cu fratele meu, jucăm Minecraft Online. Am reușit ca să... Salut! Da. Hai, ce facem acum? Stai să dau să... Păi întâi, ai început de la început? Da, dar lasă, hai să mergem. Să căutăm iron. Nu iron, să-mi caut și eu, să-mi fac o sabie. Hai să-ți fac și ție uneltele. Ce le fac? Mă descurc. Te descurci? Hai, ia-le tu, că ți le dau pe ăștia ale mele și eu le fac una nouă. Mă descurc. Mă descurc. Te descurci. Dar nu de aici, Coste. Opa, am găsit gol. Gol? Da. Las că le-au, eu cam de ăsta. Am făcut de toate. Din păcate, n-am putut să jucăm episodul trecut, dar o să jucăm și virtual tenis împreună cu fratele meu, dacă vrea doar. Da, sigur, de ce nu? De ce nu? Trebuie să-mi fac un târnacop. Trebuie să-mi fac din la din lemn și eu... Ajunge că am 12 bucăți. Ajunge acum din ăla. Noi suntem afară aici, din nou. Din care se face iron. Ce? Diamant? Nu, celălalt, din care se face iron. Nu se numește. Nu să-mi fac o sabie, frate. Unde ești? Unde ești? Am murit. A, uite-l acolo. Aici, au! Ce era să fac, frate? Iere. Mai sta, iere. Nu ajunge. Stai să-ți fac și uneltele, bă. Ce ți-ai făcut până acum? Ce ți-ai făcut? Coste, nu te mai străfoca. Ai un craft? Da. Un craft. Ai cumva pat? Da. Unu. Trebuie să omorâm Ce? niște oi. Dar spre dificulty 0, frate. Până ne facem noi un patul și după aia... dau. Bă, dar nu corect. Dăm pe... Bă, da, dar tu ai văzut cât nu Coste. Lasă, hai. Nu, lasă. Nu te chinui. Uite, am un craft în tăbă. Aici e Coste. Fac o sabie și gata. Mă, ce mai trebuie? Ce mai trebuie? Îmi trebuie din asta, Stai, că-ți fac un turn. Trebuie să mai aranjez și un inventar aici. Lasă că îmi pune de băiat. E față. Mă dot. Nu știi, mă. Zombie. Ți-l-am dat, Coste. Nu mă dă acolo, păi. Da. Da. E asta acolo? Da. Da, acolo. E văzut că sunt spatele tău. Na, altă viață. Ai topor, n-ai Ce frumos, de are viața mea. Trebuie să fac din cap. Hai, mai. De acum vorbesc. Papa, m-a speriat, am crezut că le-am pierdut pe toate. Fuck you. Hai să mergem. Dar n-am... Hai, bă, să căutăm niște oi. Hai. Bă, ce zice să faci? Din toate ele să faci torte. Îți dau eu de torte. Nu dăm. Am torte. Las Fac multe torte. Uite, las că m-am făcut de... Las că m-am făcut de 16 torte. Numai 16? Și mai ai col? Ajunge. Mai ai col? Da, mai am. 8 bucăți. Stai că dau bețe. Haide. Ești ok. Uite cum stă cu bățul în mână, bă. Am luat.
Am luat-o. Am făcut torțe sau? Băi! Una îți dau și 3 tecală. Hai să fac torțe. Așa. Ne-am făcut mai multe beți, dar în fine. 47 de torțe, hai. Bă, ia torța aia de acolo. Da, stai mă să facem. Să facem drumul, exact. Lasă aici. Să știm de unde întoarcem, poate vrem să venim Vrei să să la mina aia, bă, tu pui aiurea. Pentru pentru mină, bă, că am găsit o mină mai încolo, nu-i mina aia. Treci tu, ia dă mie torțele, că tu nu știi să le folosești cu cap. Aici, asta. Unde ești, unde ești? Să le-am aruncat în apă. Așa, nu știi să le folosești între ei. Da, Păi dacă zic, bă, de ce dacă, bă, stai că mi-ai luat o viață, una. Mă seara? Marușchi, pe 2-2. Bă, eu nu căutam eu lumânarea asta și nu ăsta lumânare, torța asta. Hai, bun. Asta unde mergi? La drum spre... Păi de acolo am venit. Nu vedea. De acolo am venit, e De satul. aici, nu mă tanti. E sat? Da. Hai, e sat. Ai căutat, ai Dar găsit ceva? nu știu, Avea ce că chesturi? încolo. Nu erau chesturi. Hai, ba, da, hai să mergem să căutăm. N-am căutat deloc. Ai căutat chesturile? Nu. O să vede că n-am fost cu tine. Am găsit peșteră. Aici unde iau. Lasă-o, hai! Stai să ne e gaură. Coste, îți vă numele, hai, dat. Nu te uiți, doamna, bani. Pune torțe, Coste. Bă, aici mai este încă cold, tu nu vezi? Nu lua. Te bat. Bă, eu nu te văd. Caută ca lumea că pe aici cold, e o, Dar nu ne trebuie, bă, că facem cu lemn. Uite cum se mișcă. Dacă mă aud de cei de la Exploration Live, bă, e un joc aiurea, bă, am încercat să descarc pentru Minecraft, dar e crap, știi ce? Crap, nu altceva. Aiurea toate porcăriile. Magazinul Play s-a dus de râpă Da, unde te înainte, descărcai jocuri super faine, Au. dar nu se vede ca pâinele, nu este mâncăle. Adică niște bani, nu... Da, dacă de pe Google Donadei. Stai, bă, să vin. Nu, lasă, du-te. Unde? Lasă în spatele tău. Nu, spate, nu? Dă-i. Adică înțelegi, nu. Îți ai spus cel puțin la... Da, mă, cum Eu să sunt fratele meu mare. Gata de juna din Minecraft. Ah, lag. Și tu ai văzut? Până că s-a spawnat ceva în fața noastră. Bă, uitați, m-am blocat între pom. Fișar! Am reușit să scap. Din asemenea, pomișor. Unde mereu? Hei, tu ești. Nu știu să căutăm. Aici, că știu eu, un loc pe paște, că m-am dat pe creativ prima dată, știi? Dar nu am filmat, numai să mă uit. Fii atent, hai să spargem lemnul ăsta. Cine este din lemnul ăsta? Dar bă, că o să las că ne facem noi o casă din lemne frumos, dar până ce mai e. Adică până în episodul următor. Adică până de dimineață. Chiar, că o să, dar știi că eu nu pot să filmez mai mult de 15 minute? De ce? Că am postat odată și au zis că nu este accesibil mai mult de 15 minute și am filmat. Acum îi fix 8 minute. 9 minute. Mai e încă. Filmăm. Hopa, hopa, hopa. Ce-ai dat? Hopa. Lavă. Vrei să Hai, nu hai, cazi? aici unde Vrei sunt să nu eu? cazi în lavă? Unde ai plecat? Că nu-ți văd. Lavă. De nu te mai văd, Ioane, deloc. De ce ești prost și nu vii după mine, bă? Uite, Eu hai. am blocat printre pomi. Ce ți-am spus odată că m-am blocat printre pomi? Ioane, nu, bai, să-mi dau picioarele. Dar unde ești? Într-un pom. Ah. Hai să urc sus să mă vezi. Da, bă, da, distruge. Da, coboară, Coste. De unde ești? Acolo unde ești Bă, tu. Coste, ești de minune. Serios. E tată, e minune. Bă, dar am lagul ăsta, băi, Bă, și eu. Ce mi-am mers. Ce era să cad într-o peșteră. Dar stai, eu nu te pe loc, că nu te mai găsesc după. La Coste stau. Stau pe loc. Ai căzut și într-o peșteră? Îți dau numere.
În asta? Cred că ne întâlnim, dacă merge pe aici, ne vedem. Ia, uite în sus. Uite. Trebuie rău. Nu. Hai aici, hai să explorăm. Am găsit din asta. Hai să te caut Ce pe bă, ce pune-le, aici am vezi, pune-le. venit. Uite în jos, nu e. O să te cred că ne-ai pierdut. Imposibil. Iron, nu Iron. Eu. Iron block. Iron, da. Ce fac? Sau Cristi. Nu te văd, Coste. Dar stai că eu sunt în peștera asta. N-ai căzut în ea. Nu. Stai acolo unde ești, că am dat acolo unde ai zis tu că e lavă. Acolo ești. Uite, ai căzut aici, uite. Sunt în fundătura aia în care ai căzut. Aici ai căzut. Nu era. Dar nu. Coste, te rog frumos să te urci sus. Ai găsit Iron? Am găsit un număr. Și ce poți face din coal și iron? Din Iron nu știi că se face armură. Păi da, iron, Armură și din stai, căuți mă. torțe. Asta se numește și ăla din ce ți iese. Păi iron îl produci, mă. Bă, ce prost. Eu mai strâng lemn până atunci. Nu Cum te craftez. găsești boioane, bă? Las că vin eu, că știu, cred că și unde stai, să 11 minute. Stai acolo. 11 minute. Ui, arde ceva aici. Bă, dacă că... Uite, mă, îți văd numele, în sfârșit. Stai acolo, nu te mai mișca. Că-ți văd numele. Sper că-l vedeți și voi, oameni buni. Bă, normal că vedeți. Acolo, jos. Uite, mă. Ce Ce? aici? E lavă! Hai să stingem focul, că enchantea ăsta, ia sabia și ține apăsat pe el. Dacă știți, deci dacă oprești lava costă... Iron. Nu, că curge lava. Nu știu. Nu curge lava, dar cădem în ea și eu... Vreau Iron. Stai așa ca în două bucăți de piatră, parcă. Ia un pic de piatră. La ars. Ce ori? Iron. What? Așa trebuia să faci, să pui una aici. Arde! Dă-te! Bă, ce era să intru în foc? Au! Ars? Nu, era să ard. Du-te în apă aici, că este apă. Unde? Uite aici. Nu, mă, că n-am apă tot. Nu, picăm. Ia întrebăm pe ceva să vezi cum. Bă, dar tot mă fac să ia foc. Coste, de ce te uiți la mine? Da. Păi, asta-i povățesc lava, bă. Mersi, iau tot pământ. Astupăm. Nu-i de bine. Strică toată mapa. Păi nu știu că mapa, dar vine flăcări, știi, și e nașpa, că le știi greu. Dacă se face tot copacul într-un copac întreg, să nu pui lemn. Nu punem, pun pământ. Ia Costa, repede, nu te să repede. Ce e asta? Scuze. O bucăți de sugar cane, ce poți face din asta? Uite asta, bă. Nu sugar cane. Asta alb, uite. Nu sugar cane, Da, e clay. Ce poți face? Nu mai știu. Clay, da, eu ce le știu. Uite, că o să și tu la... Abine-te, să uiți și tu la mari și altele sau... Deci, am că ar trebui să vă uitați la mari și altele, fiindcă e... La mari și punct. What? Era să mor. Hai să-ți dau mâncare, vrei mâncare? Nu, că se sută. Bă, dă-te naibii de lagul, maică. Nu pot să pun. Tot copacul la foc, bă. Ia să faci asta, repede, sparge, tot copacul, sparge. Repede. Că mai filmăm, Hai
Hai că o să facem încheierea. Hai să facem încheierea. Deci vom încheia chiar aici. Lume, eu am fost Ionuț, pe data viitoare. Sper ca să rezolvăm problema de gata. Pa!